Elena, mă bucur că te întâlnesc la săptămâna NZEB și vreau să mă informez pentru cei care mă urmăresc vis-a-vis de diverse soluții constructive. Toată lumea știe de BCA. Așa. Și se gândește că este o variantă mai accesibilă să-și construiască casa din BCA, dar voi ați venit și cu inovații inclusiv la acest capitol, nu? Sigur că da. Noi ce vedem aici? Adică am văzut performanță energetică. Eu de multe ori vorbeam cu oamenii și ei se gândeau că la o casă din BCA e musai să ai termosistem cu polistiren și așa mai departe, dar eu știu de la voi că de multe ori contează doar dimensiunea blocului, adică în loc de 25 să ai 35 și acum ați venit cu ceva nou. Hai, spune-ne ce vedem aici. Nu vorbim doar de dimensiune, vorbim și de proprietățile în sine ale materialului. Și da, venim cu cea mai importantă inovație a noastră, a grupului Xela din ultimii 10 ani, și anume cu acest produs Clima Plus. Aha. Este ceea ce se vede aici. Da, este un BCA, da, un beton celular autoclavizat. Da. Și apropo, suntem anul acesta la 100 de ani de istorie a acestui material ca și substanță, ca și material de construcție, că în 1923 a fost descoperit ca și material. Iar acum suntem cu un produs cu o conductivitate termică foarte bună, iar în această grosime care de 45 da. de centimetri, nu doar că ne încadrăm, depășim cu mult cerințele actuale NZEB. Adică cine își face o casă cu blocuri de 45, nu mai are nevoie de termosistem? Nu. Va trebui doar să aplice o termoizolație pe elementele de beton. Adică, punți termice. Da, s-au rezolvat și aceste probleme de punți termice pentru că aveți niște accesorii, ca să le spun așa, care îmbracă. Avem placa multipor, aici este mostrat de multipor, iar aici este și varianta multistrat, da? Cu placa de multipor, cu un bloc de zidărie de 30 de centimetri, iar în această variantă și cu termoizolație ne încadrăm ca și coeficient deja pe casă pasivă. Interesant, foarte interesant. Partea de zidărie. Dar în secțiune, aici ce ne arătați în secțiune? Deci, ăsta ar fi blocul, Este blocul de zidărie, da. Placa de multipor, adezivul care se pune în pat subțire, aici sunt uneltele cu care se lucrează. Adică asta... Pentru ca adezivul să rămână în strat de 1-3 mm. Am văzut că este foarte important partea de montaj și că faceți instrucție pentru treaba asta. Ce ne poți spune? Care sunt etapele importante aici? Pe partea de execuție? Da. Adică nu e suficient lipirea blocurilor cum se făcea pur și simplu. Ok, noi venim cu sisteme complete pentru pereți. Da? Adică blocuri de zidărie, adezivul pentru zidirea acestor blocuri, vorbim de adezivul Ytong în pat subțire, 1-3 mm, și care într-adevăr se aplică în stratul de 1-3 mm, își face treaba. De aceea trebuie și unelte speciale, nu? Și recomandăm să se lucreze cu aceste mistrii. Se poate lucra și cu alte unelte, dar important este să se respecte grosimea de 1-3 mm, să nu se pună în grosier așa cum se lucra clasic cu zidăria clasică. Ok, deci în acest moment oamenii ar avea variante pentru BCA două, nu? Ce ne prezentați aici, ori blocuri foarte mari. Varianta monostrat, da, poate fi inclusiv în 40 de centimetri, 40-45, sau chiar pentru cine dorește și mai mult, avem și produsul Clima Plus de 50 de centimetri. Wow! Și asta se face pe baza unui proiect? Adică să-și dea seama oamenii cam cât de eficientă energetic poate să fie casa? Sigur, în funcție, bineînțeles că fiecare își face calcule în funcție de ceea ce dorește să obțină, în funcție de buget. Noi suntem prezenți și discutăm cu fiecare persoană care interesată în a-și face o casă, un proiect, poate mai mult de o casă, fiecare investitor.
Avem și echipă tehnică în spate care lucrează proiectele și oferă consultanță inclusiv în zona de proiectare pentru optimizarea proiectelor, pentru găsirea de soluții și pentru beneficiarul final. Atunci când ne contactează, putem oferi soluții concret pe proiectul pe care îl are, în funcție de ceea ce dorește să obțină, de bugetul pe care îl are. Oferim variantele pentru proiectul Adică respectiv. e important ca oamenii să se informeze, corect? Da, ne găsesc pe site cu contacte pe fiecare zonă, pe mine, pe colegii mei, echipa tehnică. Oferim consultanță tehnică în partea de execuție. Oricine ne solicită, oricine lucrează cu ITOM și ne solicită, noi avem oameni în zona tehnică, consultanți tehnici, Peste tot în țară? Peste tot în țară, toată țara Asta este e o veste acoperită bună. și mergem efectiv și asigurăm partea de instructaj pentru o punere în operă corectă. Da. Corectă. Asta e mare lucru, că oferiți astfel de servicii. Pe partea de inovații. Silca, o altă, să zic așa, este ultimul produs de zidărie descoperit. Da. Da, este ca o piatră naturală, se obține prin presare, deci procesul de fabricație este altul decât cel al betonului celular autoclavizat. Este un produs cu densitate foarte mare și văd că blocul e destul de mostra de aici, e destul de grea. Exact. Și de aceea asigură o izolare fonică excepțională. Ah, fonică, interesant. Fonic, da. Noi îl recomandăm în special pentru pereții despărțitori între două spații locative, cum ar fi, de exemplu, în clădirile rezidențiale, sau între la două blocuri, apartamente. Nu? La blocuri, da. Între două apartamente vecine sau între apartament și spațiile comune și de ce nu și la case, acolo unde sunt anumite spații pe care, în general, ne dorim să le delimităm, o baie de un living, spre exemplu. Ca să nu auzi zgomote. Cât de... asta e grosimea sau asta e doar o mostră? Mostra pe care o avem aici este făcută dintr-un bloc de 11,5 cm, pe care noi avem 53 de decibeli. Ca și izolare fonică, această valoare nu se obține în general nici măcar pe un bloc de zidărie clasică de 30 de centimetri. Este excepțional că e așa de îngust. Exact. Prin urmare, se câștigă și spațiu și se obține și o izolare fonică superioară. Adică nu mai trebuie nenumărate straturi care și îngroașă pereții, e suficient doar această grosime? Da, păi face mai mult decât o zidărie de 30. Wow! Dar nu este doar în varianta asta, Silca vine și în grosime de 17,5 sau de 20 de centimetri. Care poate fi pusă pentru zidărie exterioară? Poate fi folosit și pentru zidăria exterioară, acolo unde sunt zone unde chiar este nevoie de o izolare fonică superioară, dar acolo neapărat cu termoizolație. Adică vorbim de alte proprietăți. Silca este foarte bună pe partea de izolare fonică. Dacă vorbim de Silca de 20 de centimetri, inclusiv ne încadrăm în RC5 ca antiefracție, clasă de antiefracție. Voi ați pus Silca pentru că e compus din un silicat și un calcar? E un silicat de calciu, e var, nisip, ciment, sunt presate și se obține acest produs foarte, foarte dur. Da, mie îmi place cum arată așa. Mi-ar plăcea să văd un perete interior. Cred că l-aș lăsa așa, pur și simplu, pentru că finisajul e foarte plăcut. Da, dar se poate finisa ca și tongul cu în strat subțire, tencuiala și gletul. Noi avem și tencuială și glet pentru finisarea pereților interiori. Iar pentru exterior se poate folosi mortarul ușor multipor, cu care se și lipește placa de multipor, dar poate fi folosit și pentru finisarea pereților exteriori. Deci, practic, venim cu niște soluții complete pentru zidărie, atât pentru pereții exteriori și acolo, ca principală proprietate, este partea de izolare termică, și pentru pereții interiori venim cu Silca, unde cea mai importantă proprietate este partea de izolare fonică. Unde
Unde pot oamenii să găsească mai multe informații, inclusiv să apeleze la serviciile voastre? Ne pot găsi pe site www.xela.ro. Xela este grupul din care noi facem parte cu cele 3 mărci în România, cele 3 branduri, și anume Itongu, Multiporu și Silca. Sunt produsele de care am vorbit deja. Pe care ni le-ai prezentat aici. Mulțumesc foarte mult, Elena! Și eu mulțumesc frumos!